Un episod cu Jetpack Joyride. Gata, încep. Raul, mâine neapărat să punem apă la pește. Bine? Da. No. Dacă mă atinge ceva de asta. Uai, motocicleta. Vram, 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 vram. De asta. Blesteme. De ce n-am putut-o lua? No, bine. No, bine. E bine. N-am ce face. Numai dacă mă uit la un clipuleț. Numai dacă mă uit la clipuleț. Numai așa mă lasă. Să mai am o viață în plus. Și o să mă mai uit imediat la un filmuleț. Ca să primesc 3 șanse la ceva roată, nu știu. Da, la ceva roată. Doi. Da. Na, bine. N-am reușit. Uite, acum măresc un clipuleț. Ca să primesc 3 șanse. Bine așa, bine bonus 3, așa. Da, bine. Hai. Da, dinamită! Hai că poate colectez ceva. Da, bine. Mai am 2 șanse. Aia, da, mă. Numai noroc. Uai, ce dita mai super puterea. Da, bine că... Ce, mă? Ce-i asta? Na, bine. Asta este. Dacă n-am putut... După o să facem un episod cu tot ceva jocuri. Cu Minecraft am făcut, acum fac cu Jetpack Joyride. Uai, ce tare! Pasărea milionară. Așa-i zic eu. Că de fiecare dată când dau cu aripa, dă cu bani. No, m-am riscat. Nu! Au! La limit. Asta e ușor să treci. Foarte ușor.
Dă-i. Am luat-o. Seals. Uite, au. Wow. Oh. Clash of Opa, Kings. scuze. Build magnificent castles and expand your empire. Keep your enemies close, but your friends closer. In Clash of Kings. Download for free in the App Store and Google Play. Dă-i. M-am reînviat. Mai un mân numai să mai vină. Și o să vedeți foarte tare. Oh, hai mă, eu vreau să iau X-ul ăla. A, nu, stai. Ce mă? Ce-i asta? Nu-i corect. A, uite. Să am 5 șanse să ajung mai departe. Yo, ce urât jocul ăsta. Magic Rush. E foarte nașpa. Uite. Vai șamar. Așa. Mai 5 șanse să ajung mai departe. Oh, no. Oh, yeah. Oh. Yes! A, nu, stai că la start. Victorie! Dai. Bomba atomică! Vine amu! Da, mi-am depășit recordul! Super! Super tare! Super tare! Da. Din ce am câștigat așa foarte tare, mi se dublează tot. Numai să nu mor foarte rapid. Acum. Super. Un X. Mu! Uitați ce tare îi. Acum, Strong Arm Machine. E foarte tare. Așa, bam. Hai, nimeni nu se pune cu forța. No. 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 Nu, mi s-a distrus. De ce? Era prea frumos să moară. Da. Nu. A, da. Dacă aveți un cod pentru Minecraft, să mi-l scrieți la comentarii. Sau ceva coduri. Să-mi spuneți.
Așa. Și bam. Așa. Hai că poate iar îmi depășesc recordul. S-a obișnuit. Oh, no! Ați văzut? Foarte greu. Oh, no, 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 no! Oh, hai, bă! Nu vroiam 3. Ah, ba da! Uite că pot. Super tare! Na. Dacă ar fi așa și jocul ăsta Clash of Clans. Numai că-i nașpa. Da, noroc! Oi, oi! Hai! Bam! Hai! Ajung la 3000 de metri. Da! Hai, că iar o să-mi dea ceva fix. Oba, nu. Da, acum. Uai, perfect! Nu mă ajung imediat la 4, nu. Ah, nu. Mai puternică. Bomba atomică. Dar cum mai am încă 3 șanse. Oh, hai, frate. Oh, super, perfect. Hai, bă! Cei? Oh! No, no, no! No! Să începem. Opa. 6, nu. Ne, nu folosesc nimic. Deocamdată. Nu bine. Așa. Hai. Na. Ne mai vedem data viitoare într-un alt episod. Adios!